tocat pieptul de pui, în jur de 600 de grame de piept de pui. Acum, vin cu oțet. Am eu piticii mei, care nu mă lasă liniștită, și scol carnea cu oțet. Așa. Acum adaug apă și o spăl bine, bine. Arunc deci apa aceasta cu oțet. Acum adăugăm sare, în jur de 2 grame de sare, o linguriță de mixul a la Stella, un pic de ulei, în jur de 10 ml, așa, și acum trecem cu ea la tigaie. Și o prăjim pe ambele părți, deci nu uscăm foarte mult, că carnea oricum va merge la cuptor, dar să-i creăm acea crustă. O rumenim. Am pus brocoli la verde, în apă cu oțet și un pic de sare. Pregătim dovlecelul. Îl tocăm în felul ăsta, subțire. Cât se poate de subțire. Așa, în crateță adăugăm 2 linguri de oțet, un pic de sare, băgăm feliile de dovleac pentru un minut în această apă. În felul ăsta dovleacul își va lăsa zeama în apă. Acum brocoli îl tocăm mărunt. Toți pașii ăștia în live eu nu v-am arătat, îi vedeți acum. Eu pregătesc pentru live, acolo doar montăm. Pregătim acum o pastă de usturoi. Aici am o căpățână de usturoi pe care am curățat-o, că am nevoie pentru ambele rețete de această compoziție. Adaug ulei de măslin în jur de 30 de ml, mai puțin chiar, 20, am exagerat cu 30, nu chiar așa de mult. Și acum vom mixa, vom face o pastă. Vom pregăti crema sau sosul bechamel în 10 grame de unt, 2 linguri de amidon. Pregătim 500 ml de lapte, dar inițial vom amesteca amidonul cu untul. Rețeta sosului bechamel o am de la mama. Mama, la rândul ei, a luat-o de la un bucătar, de la un șef bucătar, de la Olympic Catering, unde a lucrat ea. Deci este o rețetă foarte reușită a acestui sos. Așa, și acum, ușurel, încorporăm laptele. Amestecăm continuu până am încorporat tot laptele. Observați cum devine ca o smântână. Multe restaurante lasă sosul bechamel așa, atât. Dar eu vă sugerez să-l gătiți așa cum îl fac eu. Deci mergem la următorul pas. Am luat vasul de pe foc. Adaugăm 3 ouă. Incorporăm rouăle. Este cel mai bun sos bechamel. Și acum adăugăm și 150 de grame de cașcaval. Îmi recomand un cașcaval mai gras, care se topește bine. Eu am adăugat Gouda. Amestecăm bine. Și acum sosul nostru este gata. Eu aici am dovlecel.
Pe care, inițial, l-am trecut prin apă fierbinte, apa cu oțet, o să vedeți exact când vine filmarea editată, cum l-am gătit, ca să scoatem sucul din el, da? Acum, vom face un pat de dovlecel. Practic e un fel de lasagna, dar fără foi de lasagna, da? Deci în loc de foi am folosit dovlecelul. Ce am mai pregătit eu aici? Am pregătit o pastă de usturoi, deci este usturoi mixat împreună cu ulei de măslin. Trecem cu acest sos peste dovlecel. Că știți că dovlecelul cu usturoi se înțeleg de minune. Acum, venim cu puiul pe care deja este semi-preparat. Cuptorul între timp l-am pus, l-am încălzit. Am cavesta că l-am pus aia cu aburi, nu cu aburi, cu ventilație. Îmi pare că n-aud. Așa, acum, ca să încălzească și mai repede. Deci am 700 de grame de piept de pui și 2 dovlecei. Acum, voi pune jumătate din cantitatea de cremă bechamel, care la fel am gătit-o și v-am arătat-o de multe ori cum se prepară, dar am filmat-o și de această dată, când am preparat-o, ca să vedeți, să nu vă trimit pe alte video. Așa, deci punem jumătate din cantitate și acum venim cu un alt strat de dovlecel. Să pun și eu? Da, hai pune și tu. Hai să le punem și pe astea două, să nu le lăsăm aici. Singure. Singure. Așa. Și acum iarăși venim cu restul de pui. Întâi sosul. Nu, nu, nu. A, am uitat, da, sosul de usturoi. Bravo, Bea. Păi vezi de ce stai lângă mine? Bianca e mai atentă. Da, o să fie ceva foarte gustos. Și acum carne. Și acum venim cu pieptul de pui. Punem pe tot? Da, îl punem pe tot. Avem 700 de grame. Bine, probabil mai puțin a ieșit că am mai dat la motan, lulachi, deci un 500 de grame ne-a rămas. Sute era până să-l gătim. Așa, îmi pare că nu se vede. Așa, e bine acum. Să-mi spuneți, vă rog frumos, dacă vedeți, se aude ceea ce fac eu aici. E voi de prânta în asta? Dacă la noi internetul e ca în Grecia. Mai mult stă decât merge. Bună seara, doamna Tatiana! E perfect! Mă bucur mult, doamna Lumințeacă, vedeți? Așa, acum venim cu sosul bechamel și merge la cuptor. Ați văzut când avem toate gata, preparatele, imediat se montează în câteva minute. Pentru doamnele care sunteți la muncă, puteți face astea semi-preparatele, le faceți de cu seară. Și a doua zi când veniți, doar montați și aveți o cină gustoasă. Și nu pierdeți mult timp la bucătărie, aveți timp cât stă la cuptor să faceți și un duș, să vă odihniți un pic. Așa, deci merge la cuptor pentru 15 minute, la temperatura de 220 de grade. Noi între timp vom pregăti cealaltă rețetă. L-am fert, l-am mărunțit, apoi l-am tocat mărunt, l-am fert în apă cu oțet și sare.
Venim cu două linguri de usturoi, pastă din aceasta de usturoi, care am folosit-o mai devreme și la dovlecel. 150 de grame de cașcaval. De grame de amidon, 3 ouă, un pic de sare, și amestecăm. Această rețetă este perfectă fie pentru micul dejun, fie pentru cină. Nu este pancake mai sănătoasă? Da, sunt fel de plătite din ele. Așa. Și acum, eu între timp, am pus tigaia să se încingă. Așa. Și vom forma, vom pune... Știi că nu poți să vede. Așa. Opa, era să fac aici. O nefăcută. Bun. Și le punem la făcut, la prăjit, da? Trebuia să aștept să se încingă un pic mai bine. Așa se prezintă mâncarea noastră de dovlecel. Aici avem și pancake-urile cu brocoli sau blinele cu brocoli, cum vreți, așa le spuneți. Eu vă recomand cu drag, dragilor, și aceste două rețete.